Berea în Vietnam este mai ieftină decât apa, dacă vă vine să credeți. Cred că bărbații pescuiesc, iar femeile vând. Vreau să spun că e orez, dar e sare. Spre deosebire de Thailanda, aici oamenii ne dau cască, asta este foarte bine. În spatele meu am casa unui om, iar aici în curte are un mormânt. O înmormântare costa în jur de $7.000. Pur și simplu am rămas fără cuvinte. Haideți că n-am rezistat, sunt curios. Da, Doamne ferește, și ei sunt cu karaoke și sunt anumite persoane care nu au voce, nu au nicio treabă. Are două coarne interesante, gigant. Acum sper să mă lase să trec. Prin câte locuri periculoase am fost să fiu aruncat de un bivol în lac. Sper să nu avem șerpi pe aici. Aici avem o colibă. Iese cineva la mine să mă fugărească. Le-a prins și de obicei le lași să plutească în apă. Este frumos văzut de la distanță, dar în realitate poluează. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit! Nu am mai fost de foarte mult timp într-o țară comunistă sau condusă de un partid comunist, ca în cazul de față, așa că vă spun bine ați venit sau revenit în Vietnam. Noi nu am mai fost aici de 4 ani de zile. Acum 4 ani de zile am avut parte de un șoc și am plecat cu o impresie nu tocmai plăcută din această țară, pentru că eram la început. De atunci au trecut 4 ani, am văzut foarte multe țări, foarte multe culturi, iar mintea noastră pur și simplu s-a deschis, este capabilă să accepte orice, așa că am zis haideți să revenim în Vietnam, să-i mai dăm o șansă acestei țări. Așa că iată-ne în centrul țării de această dată, ne aflăm în Hoi An. Am fost și în Da Nang, dar din păcate acolo nu am reușit să filmăm pentru că ploua, a plouat, am stat 3 zile, 3 sau 4 zile, nici nu mai știu, timpul zboară și a plouat în fiecare zi, așa că o să începem aventura noastră în Vietnam din această țară și suntem întâmpinați de această imagine care spune foarte multe, dar o să povestim pe parcurs. Începem vlogul de aici, explorăm această zonă de țară, dacă vreți, pentru că Hoi An este un oraș foarte mic pe care o să-l explorăm, după care ne întoarcem în Da Nang, facem un vlog și acolo pentru că merită. Pur și simplu ne-a dat pe spate acel oraș, ne place foarte mult și această zonă ne place foarte mult. Am ajuns ieri nu am filmat, am explorat pentru noi, așa că da, când vii cu o altă mentalitate, când ești deschis la absolut orice, lucrurile se schimbă, dar cred că s-au schimbat foarte multe și în această țară în decursul acestor ani, nu doar noi, așa că rămâneți până la final. Dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, dacă nu ați apăsat butonul subscribe, am să vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Dragi prieteni, acum haideți să explorăm această minunăție de oraș, sat. Sunt undeva la 100.000 de locuitori în această zonă, dar o să vedeți pe parcurs de ce spun sat. Nu doar arată ca un sat. Din câte am înțeles, ar fi cea mai frumoasă zonă din Vietnam. Acum ne îndreptăm către centrul vechi sau Old Town, după care vreau să vedem multe locuri în vlogul de astăzi, așa că rămâneți până la final. Nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii, să dați un hype pentru că ajută. Aici avem câțiva domni care repară scutere. Sunt peste tot, nu le-am uitat, este foarte greu să traversezi, chiar și pe trecerea de pietoni. Regula aici este să treci, nu te uiți stânga-dreapta, treci pentru că oamenii o să se ferească, te ocolesc. Celebrul Banh Mi. Da, sunt nerăbdător, bateriile încărcate după vacanță. Nu vreau să greșesc, dar cred că acesta este și cel mai vizitat oraș din Vietnam. Nu vreau să greșesc, dar priviți câte autocare și aseară te călcai în picioare aici. Vin foarte mulți turiști, mulți, din câte am observat, vin din China și Coreea de Sud. Îmi place foarte mult această zonă. Vă spun de pe acum, zona este 100% turistică, totul este turistic aici. Chiar și aceste bărcuțe sunt pregătite pentru turiști. Este dimineață, este aproape ora 10, motiv pentru care acum este liber, mult mai bine pentru mine. Așa o să vedeți și voi zona fără turiști. Fără turiști nu se poate, exclusiv fără turiști, dar o să revenim pe seară și o să înțelegeți exact ce vreau să spun. Foarte multe terase, restaurante, cafenele, aceste căsuțe micuțe, galbene, portocalii. Haideți să luăm pe aici, arată
foarte interesant. Culori specifice acestei zone, magazine cu suveniruri peste tot. Dacă ești în vacanță, dacă vrei să te relaxezi, să te plimbi, să faci cumpărături, cred că acesta este locul perfect din Vietnam. Mai sunt locuri, dar din punctul meu de vedere acesta arată foarte, foarte bine, dacă nu cel mai bine. Și aici găsiți foarte multe articole contrafăcute, haine, genți, încălțăminte, dar găsiți și astfel de obiecte lucrate manual. Masajul, văd 30 de minute $7, $10 45 de minute. Sunt prețuri mari, se poate la jumătate de preț, cel puțin, dar nu în această zonă. Multe astfel de străduțe înguste. Vă spuneam, țara este condusă de un singur partid, Partidul Comunist. Asta înseamnă că politic nu funcționează ca la noi, cu mai multe partide care se schimbă la putere. Aici puterea rămâne în aceeași structură, iar partidul stabilește direcția țării și controlează deciziile mari. În Constituție este trecut clar că Partidul Comunist are rol de a conduce statul și societatea, doar că Vietnamul de astăzi nu mai are imaginea Vietnamului din anii 70. Economic, țara este orientată spre afaceri, investiții străine, fabrici, turism, la nivel de simboluri și mesaje publice o să vedem încă muncă, popor, disciplină, panouri cu oameni la câmp, lozinci și simboluri comuniste, așa cum am văzut și mai devreme secera și ciocanul peste tot. Hanoi este foarte interesant pentru că avem două lumi lipite una de alta. În centru ai orașul vechi, foarte turistic și comercial, iar la câteva minute începe țara, câmpuri, orezării, grădini și oameni care chiar trăiesc din agricultură. Practic, turismul din această zonă este chiar lângă viața de zi cu zi. Priviți ce frumos se vede și din această parte aceste clădiri. Aici oamenii lucrează, toarnă betoane. Vă spun sincer, mă așteptam ca această apă să miroase urât, dar nu. Acolo avem măsuțe, cred că e un restaurant, da? Aici avem câteva fete care mănâncă. Iar în față, dacă nu greșesc, cred că e podul japonez, e cu spatele. Da, este podul japonez, un simbol al orașului. E un pod acoperit din lemn construit inițial de negustorii japonezi la sfârșitul secolului al XVI-lea ca să lege două zone ale orașului. Pe atunci existau comunități japoneze și chineze în această zonă. Deasupra podului avem și un mic templu. Deci nu este doar un pod, ci și un loc cu semnificație. Din câte am înțeles, a fost restaurat recent pentru că se degradase serios. Arată foarte frumos, plin de turiști, îmbrăcați tradițional, poze peste tot. Haideți să plecăm de aici fără să deranjăm. În interior avem și altarul de care vă vorbeam. Cumperi bilet dacă vrei să intri, să te închini. Ce ai putea să faci acolo. Cam așa arată centrul vechi, dragi prieteni. Mie îmi place. V-am spus, este turistic 100%, plin cu astfel de străduțe, alei înguste, curățenie, restaurante și foarte multe persoane care s-au îmbrăcat tradițional pentru poze. Practic este un fost oraș port, asta pentru că între secolele 15-19 a fost un loc de comerț important din această zonă. Motiv pentru care, sau unul din motivele pentru care vedem atât de multe influențe amestecate. Vă spuneam mai devreme de China și Japonia, includem și Vietnamul. UNESCO l-a pus pe listă pentru că a păstrat foarte bine mixul acesta dintre culturi. Un lucru mai puțin știut, mai puțin cunoscut în ziua de astăzi, dacă e să te uiți în istorie, pe vremuri occidentalii îl știau sub numele de Faifo. Cam așa arată tot acest centru vechi, dragi prieteni. Cred că este momentul să mergem mai departe. Străduțele sunt înguste, cum o avem și pe aceasta, perfecte pentru poze. Casele sunt lungi, înguste, multe dintre ele sunt din lemn, iar centrul este gândit pentru mersul pe jos. Pe vremea aceea nici nu cred că erau foarte multe mașini, dar e gândit să mergi pe jos. Mai vedem scutere, biciclete, acele biciclete tradiționale cu care oamenii de aici plimbă turiștii. O să vedeți, sunt din ce în ce mai multe pe seară. Acum este aproape ora prânzului și este din ce în ce mai cald. Haideți că am dat peste o piață. Acum nu știu dacă este locală sau turistică. Cred că este un amestec. Știți că îmi plac astfel de locuri, așa că aruncăm o privire. Foarte mult pește, creveți,
dar că este cam târziu pentru asta, oamenii spală. Este curățenie, nu miroase a pește, cu toate că avem pește, încă avem. Curățenie, asta îmi place foarte mult. Foarte multe femei vând aici. Cred că bărbații pescuiesc, iar femeile vând. Este doar o bănuială, o presupunere. Nu miroase a pește. Pe partea dreaptă, pe partea opusă, avem legume. Domnul cumpără ouă. Eu compar în mintea mea, fără să vreau, cu ce am văzut în Ho Chi Minh acum 4 ani. Iar acolo era mizerie. Aici este curat. Priviți și voi pe jos. Pe partea aceasta avem din nou suveniruri. Oamenii sunt renumiți pentru așa ceva. O să vedem pe seară, motiv pentru care nu am adus în discuție aceste lămpi, pentru că vreau să discutăm despre ele pe seară, când o să le și filmez în acțiune. Restaurante, cam același lucru avem peste tot. Ne întoarcem pentru că pe mine mă pasionează mai mult piața, unde văd localnici, nu turiști. În zonele turistice știu la ce să mă aștept. Oricum prețurile de aici trebuie să știți că sunt mult mai mari, dar trebuie să înțelegeți că oamenii trăiesc exclusiv din turism în această zonă. Din această zonă văd că vine un grup de turiști. Haideți să vedem de unde au venit. Cred că au venit cu o barcă. Condimente, salate. Nu știu ce au pus la uscat în această zonă. Tot pește. Aici avem alge. Cred că o să vin și mâine dimineață pentru a filma mai multe lucruri. Aici avem doar legume, ceapă, morcov, varză, roșii, au de toate. Vreau să spun că e orez, dar e sare. Doamna vinde, are un ton și ceva sepie. Fiecare vinde ce are, ce prinde. În cazul de față, este o zonă pe care nu trebuie să o ratați, indiferent de vârstă, pentru că știu, unele zone sunt vizitate mai mult de tineri, altele de persoane trecute de 50 de ani. Aici este pentru toată lumea. Gata, vom pleca la drum. Spre deosebire de Thailanda, aici oamenii ne dau cască, asta este foarte bine. Nu doar Thailanda, nu foarte multe țări din Asia de Sud-Est. În momentul în care iei un scooter, un Grab, în cazul de față nu primești cască și cred că este foarte important să ceri una în momentul în care vezi că șoferul nu îți oferă. Foarte multe autocare și aici. Fix ce vă spuneam la început, turiști cu sutele, iar aici avem acele zone pe care vreau să le vedem. Poți să călărești acești tauri. Este plină această parte a Vietnamului de așa ceva, culturi de orez și nu numai. Sper să reușim să mergem la pas printre aceste culturi, pentru că ar fi interesant. Pentru asta am venit aici mai mult. Poți să iei un tur și să te plimbi sau poți să mergi cu bicicleta. Gata, prieteni, am ajuns în satul de legume, așa s-ar traduce, Tracue se numește. O să vă las harta, o să pun Google Maps aici pentru a vedea exact unde mă aflu. Suntem la aproximativ 2 km și jumătate de zona pe care ați văzut-o mai devreme, de centrul vechi. Iar acest sat, pentru că localnicii spun că este sat, este cunoscut pentru ierburi aromatice și legume, cele care ajung zilnic în restaurantele din zonă. Acum oamenii normali, turiștii normali, vin aici cu un ghid. Ghidul anunță înainte, așa tu când vii o să găsești persoane care lucrează pământul pentru a-ți face o demonstrație. Contra cost, bineînțeles, cum este și normal, doar că eu fac lucrurile în modul meu. Vreau să văd ce se întâmplă dincolo de show-ul turistic, pentru că oamenii lucrează acest pământ cu sau fără spectatori, așa că o să mă plimb pe aici, văd pe unde pot să merg. Aș vrea să ajung pe acolo, pe unde sunt acei oameni. Ne plimbăm câteva minute bune, cred că o oră pe aici, dacă nu mai bine. Mie îmi place foarte mult. Aș fi putut să vin cu o bicicletă, pentru că cei de la hotel ne oferă biciclete gratis, dar vreau să ajung în mai multe zone și cred că bicicleta mai mult m-ar fi încurcat. Acolo este satul, este înconjurat de apă, este pe o insulă, o să mergem și acolo, dar acolo o să vedem mai multe case și hoteluri. Cultura este aici, este de jur împrejurul acestei insule. Cred că acolo trăiesc
agricultorii. Acest sat este celebru pentru felul în care oamenii lucrează pământul, folosesc îngrășământ natural, inclusiv alge luate din zona râului, iar foarte multe familii trăiesc din agricultura pe suprafețe mici, pentru că nu sunt câmpuri atât de mari. Practic, la câteva minute de zona turistică vezi asta, muncă, pământ, apă, lucruri total diferite. Nu știu ce avem, cred că avem orez în această zonă. Iar aici pește, dacă e să ne uităm la acele plase. Am vrut eu să merg pe alt traseu, nu pe unde merg turiștii, și m-am blocat, nu am nicio șansă să trec. Acolo văd 2-4 persoane care lucrează. Cum ajung la ele? Mă descalț și o iau la pas. Aici avem o cafenea, un restaurant. Oamenii s-au gândit la toate. Au și ei biciclete de închiriat. Dacă vii cu taxiul de aici, poți să îți iei o bicicletă și să explorezi toată această suprafață. Bineînțeles, poți să vii și cu scuterul, dar ești limitat doar la aceste zone. Cam așa arată sistemul de irigație. De acolo este controlat. O muncă grea, fără doar și poate. Această muncă este grea peste tot, dar aici este ceva mai diferită, pentru că stai cu picioarele în apă de dimineață până seara. Îmi place foarte mult și zona turistică, zona pe care ați văzut-o mai devreme, dar aici este altceva. Aici te conectezi practic cu natura în adevăratul sens al cuvântului. E un loc care pe mine unul mă liniștește foarte, foarte plăcut. Ca român este foarte simplu să intri în Vietnam. Am uitat să vă spun asta la începutul vlogului. De obicei vă spun de fiecare dată când ajung într-o țară nouă, dacă este greu, cum a fost la trecerea de frontieră. Aici primești 45 de zile, poți să stai 45 de zile în Vietnam fără viză, deci nu ai nevoie de viză. Asta până în 2028. Din 2028 vom vedea. O să merg și în partea cealaltă. Văd că foarte mulți turiști o iau cu bicicletele în partea aceea. Știu că undeva în acea zonă este plaja. Vreau să vedem și plaja. Așa că această zonă agricolă este între centrul vechi, centrul istoric și plajă. Vietnam și România au relații vechi încă din 1950 și chiar dacă nu auzim zilnic de ele, există cooperare pe partea oficială, comerț. Și foarte interesant, mulți vietnamezi au trecut prin România la studii sau specializări, așa că suntem văzuți bine și în această țară. Acum, ca o paranteză, noi, ca români, suntem văzuți bine, foarte bine în multe țări. Chiar dacă ce vedeți voi în media spune altceva, să știți că nu este așa. Cred că ar fi cazul ca să ieșim mai mult din casă, să părăsim televizorul și să explorăm mai mult pe cont propriu. Dacă auziți că o țară este contra României sau critică România, ce ar fi să luați un bilet de avion și să mergeți acolo, să vedeți cu ochii voștri dacă este așa sau nu. Cel mai mult suntem criticați în Europa, dar nu peste tot. Lucrurile s-au schimbat și se schimbă din ce în ce mai mult, dar în momentul în care ieși din Europa nu mai este chiar așa. Acum motivul nu știu să vi-l spun, dacă voi îl știți să-l lăsați mai jos în comentarii. În America suntem văzuți foarte bine, în Australia suntem văzuți bine, în Japonia, aproape peste tot. În China încă nu știu, dar rămâneți aproape. Pe aici cred că avem pește, arată mai mult la lacuri. Este mult mai pustie zona, mă așteptam să văd mult mai multe persoane la lucru, dar nu. Dacă tot am început să fac câteva comparații, știu că nu sunteți de acord cu asta, dar mi se pare interesant. Nu știu câți dintre voi știți, dar în Vietnam limba se scrie cu litere latine, cu semne deasupra lor și sistemul se numește Quoc și un alt cuvânt pe care mi-e greu să-l pronunț, să vă-l scriu pe ecran. Să știți că nu a fost așa dintotdeauna. La începutul secolului XVII, câțiva misionari au început să scrie vietnameza cu litere latine ca să poată învăța limba mai repede și să tipărească texte. Așa a apărut un dicționar foarte vechi, folosit ca referință. Mult mai târziu, în perioada colonială, administrația franceză a început să promoveze acest dicționar sau acest tip de scriere în școli, în acte, adică l-au făcut standard. Sper să nu avem șerpi pe aici. Am găsit și nuci de cocos. Așa că dacă voiai să mergi la școli sau dacă voiai să te angajezi în instituții publice, trebuia să scrii cu litere latine. Aud și maimuțe.
Foarte bune, foarte bune. Aici avem o colibă. Iese cineva la mine să mă fugărească? Nu? Nu e nimeni. Într-un cuvânt, fără să o mai ocolim, oamenii au fost forțați să scrie cu litere latine. Mai târziu au ajuns la concluzia că este mult mai simplu, chiar și pentru ei, pentru că a prins la scară mai largă, a fost mai folosit decât scrierile vechi, așa că a rămas forma principală până astăzi. Da, în Vietnam este comunism, așa cum v-am spus la începutul vlogului, dar nu este comunismul la care ne gândim în ziua de astăzi, este puțin mai diferit. Cu toate astea, libertatea de exprimare este un subiect sensibil, inclusiv pe internet. Trebuie să ai mare grijă ce vorbești, către cine arăți cu degetul. Este delicat, este sensibil, v-am spus. Avem și câteva văcuțe, bivoli, pe care turiștii îi călăresc. Nu sunt de acord cu asta, nu încurajez acest lucru. Ba chiar oamenii acolo în centrul vechi mi-au propus asta. Sunt mulți care te abordează și îți oferă tururi. Aici arată frumos, doar că este închis. Ia priviți. Vă spuneam, țara este condusă de un singur partid, iar statul ține strâns, foarte strâns sub control ce se spune public despre politică, conducere și instituții. Nu vorbim doar de cenzură în sensul clasic, ci de faptul că autoritățile pot cere platformelor să șteargă conținut, iar oamenii pot avea probleme dacă postează lucruri considerate critice sau împotriva statului. Există legi care pot fi folosite împotriva celor care deranjează, între ghilimele. Priviți unde a parcat omul tractorul. Nu știu ce ar putea să facă cu el pe aici. Toată lumea e cu bicicleta, cu scuterul, doar eu sunt nebun și am luat-o pe jos. Zic să ne bucurăm de ce vedem în jur și să lăsăm subiectele respective pentru un alt vlog. V-am spus, acest loc mă relaxează, mintea se relaxează, dar în același timp se gândește și la subiecte mai diferite. Sincer, nici nu știu pe unde am ajuns, m-am îndepărtat foarte mult de strada principală. Vă spuneam că zilele acestea a plouat mult, dacă vine acum o ploaie, ala sunt. Aici nu este închis. Avem același lucru, palmieri stânga-dreapta. Cred că aici avem pește. Nu știu dacă este un alt fel de plantație. Apa este prea adâncă. Am dat peste o zonă interesantă, o barcă tradițională. Te poți plimba și liniștit sau poți face și asta. Din păcate, să lăsăm experiența cu acest tip de barcă pentru mai târziu, pentru că avem de așteptat o oră și 40 de minute. Haideți spre plajă, o luăm tot la pas pentru că nu este departe și îmi place să mă plimb printre aceste culturi. După care, vedem, mai avem multe lucruri de văzut, multe lucruri interesante. Văd că au pus câteva plase, după care intră în această apă să vadă dacă au prins ceva. Interesant, toate aceste bălți au pește și pește mare, după care peștele merge la restaurant. Cam așa controlează. Am ajuns într-un soi de delta, arată foarte, foarte frumos. Să știți că au și ei delta lor, delta Mekongului. Am fost acum 4 ani de zile. Îmi pare rău că nu avem un vlog pe YouTube de acolo. Da, eu sunt singurul turist care merge pe jos, restul sunt cu bicicleta. Am fost acolo câteva zile, dar nu am făcut vlog, iar acum regret pentru că nu avem amintirile, doar că le avem doar în minte, nu și pe YouTube. Nu am reușit să împărtășim cu voi. Am fost în Vietnam, de fapt am venit în Vietnam imediat după Thailanda, eram chiar la început și nu știam la ce să ne așteptăm de la acest canal de YouTube, așa că nu era luat atât de în serios, era pe plan secund, făceam vloguri mai mult pentru Facebook, știți întreaga poveste. Lucram online în acea perioadă, așa că aveam foarte puțin timp pentru vloguri, exploram locurile și vedeam locurile mai mult de plăcere, mai mult pentru noi. Nu că acum nu le-am vedea de plăcere, plăcerea este aceeași, doar că vreau să scot cei mai buni din locul respectiv și să-l pun aici pe YouTube. Cel mai bun acum depinde de zonă, dacă e să fie negativ, e negativ, dacă e pozitiv, e pozitiv. Așa cum v-am obișnuit. Acolo ar trebui să avem marea, motiv pentru care am zis
traversez acest pod pe jos, mergem puțin să vedem marea, plaja, după care o să iau un scooter și o să plecăm de aici, o să mergem în altă zonă, la fel de interesantă. Mi se pare interesant cum pun totul la uscat peste tot, avem ceapă, usturoi și alte lucruri. Aici copiii sunt electriciști, repară ceva, saloane de masaj, ceva mai ieftine față de Thailanda. Știți că există această dispută nescrisă între Vietnam și Thailanda, cred că pe aici ajungem la plajă. Dispută între ghilimele, pentru că țările nu au nimic de împărțit. Turiștii, în schimb, în online spun că în Thailanda ar fi mai frumos că în Vietnam. Există s-a creat acest soi de concurență. Aici doamna a întins hainele la uscat. Papaya avem pe acolo pe sus. Ce frumos arată. Îmi place foarte mult. Apropo, am aflat că reduce colesterolul. Îmi place foarte mult ce văd până acum în această parte a Vietnamului, dar că mai au de lucru la anumite capitole. Aici au un teren de fotbal sintetic. Acum ce pot să spun? Cazările pe care le-am avut în aceste zile sunt net superioare celor din Thailanda. Spun asta luând sau ținând cont și de prețuri. Plătim 35, 40, maxim 50 de euro pe noapte pe o cazare. Dacă ne urmăriți pe Instagram ați văzut, pentru că publicăm acolo zilnic cazări. Publicăm tot ceea ce facem, tot ceea ce nu intră pe canalul de YouTube, așa că dacă nu ne urmăriți, să intrați acolo și să aruncați o privire. Am ajuns la plajă, este mult mai răcoare. Când vine vorba de apă, de ieșit în larg cu barca, de făcut scufundări, pentru mine, cel puțin până acum, Thailanda rămâne numărul 1. Cam așa arată plaja. Arată frumos, este curat, nisipul este perfect, aș putea spune. Nu este tocmai sezonul, din câte știu eu. Cred că acesta este unul din motivele pentru care oamenii nu sunt și în apă. Poate că este cald, nu știu ce să spun. Din câte știu, sper să nu greșesc, sezonul bun pentru plajă este din martie-august. Acum în februarie este mai mult pentru plimbat, pentru explorat, pentru mâncare. Adie ușor vântul, este rece, este perfect pentru plimbat. Plus că în această perioadă poți să mai prinzi ploi, special dimineața. Vă povesteam, noi în 3-4 zile am prins ploaie în fiecare zi. Astăzi este bine. Mâine se anunță din nou, se anunță ploi, dar o să filmăm, asta este. Plouă, nu plouă, noi ieșim și filmăm pentru că nu avem foarte mult timp în Vietnam. Nu o să mai rămânem foarte mult timp într-o țară anul acesta. V-am povestit în unul din vlogurile trecute, pentru că anul acesta vrem să explorăm din ce în ce mai mult. Să știți că apa nu este rece. Este ok. Dacă vrei să faci o baie, poți să faci fără probleme. Acestea sunt bărci, cam așa arată. Sunt și pe acolo parcate. Vă spun sincer, este pentru prima dată când le văd. Abia aștept să mergem și noi cu astfel de bărcuță. Cam așa usucă oamenii peștele. Trebuie să recunosc că nu arată rău și miroase bine. Să știți că un lucru nu l-au remediat, încă mai avem mizerie. Din câte rețin, Ho Chi Minh era foarte mizerabil, unul din motivele pentru care Vietnamul nu mi-a plăcut atât de mult. Această zonă este mult mai curată, dar cu cât te depărtezi de zonele turistice, să știți că unele locuri lasă de dorit. Aici suntem pe malul mării, este frumos. Nu știu ce avem aici, restaurant sau atelier? Nu, este restaurant. Gândeam că este un service pentru scutere. Până și aici au pus salată. Ce avem? Pătrunjel sau coriandru? Ceapă. Mai toate aceste case la parter au magazine, restaurante sau saloane de masaj. Ia priviți ce frumos arată această grădină. Păstăi, de fapt fasole verde, salată, ceapă, morcov, tot felul de legume, varză. Cred că avem dovlecei acolo în față. Oamenii lucrează pământul. Fiecare colțișor este lucrat. Că tot vă spuneam de prețurile din zonele turistice și zonele normale. Acum am plătit 6.000 pe o apă, iar ceva mai devreme, acolo unde am vrut să mă plimb cu acele bărcuțe, am plătit 15.000. La fel costă și în centrul vechi, între 15 și 20.000. Dar prețul normal acesta ar fi 5.000, 6.000 pe o apă mică. Aici doamna curăță scoici, creveți. Oamenii sunt zâmbitori, primitori, de nota 10. La acest lucru mă așteptam, pentru că și acum 4 ani oamenii au fost extraordinari.
Trebuie să mergem în față, știu, dar nu știu exact dacă poți să mergi pe aici, pe jos. Va trebui să traversez. Nu aș vrea să iau un scooter sau un taxi încă, pentru că trec la fel printr-o zonă unde se cultivă foarte multe lucruri și aș vrea să văd. Vedeți că m-am abătut puțin de la traseu, acolo este strada. În spatele meu am casa unui om, iar aici în curte are un mormânt, cred că și în această parte. Nu vreau să filmez și casa. Pe partea dreaptă, acolo, avem culturile de mai devreme. Am discutat despre acest lucru și acum 4 ani. Nu vreau să intru prea mult în subiect, nu știu dacă s-a schimbat prea mult de atunci. Unele persoane sunt nevoite să-și înmormânteze pe cei dragi în spatele curții. Mulți procedează așa pentru că înmormântările aici sunt foarte scumpe. Atunci, din informațiile pe care le aveam atunci, o înmormântare costa în jur de $7.000 în condițiile în care salariile sunt extrem de mici în această țară. Nu știu dacă s-au mai schimbat foarte multe. Nu cred că s-a schimbat ceva în bine, adică s-au ieftenit, nu cred. Mulți dintre ei procedează în acest fel pentru că nu ai bani și ce faci? Așa că în curte, în spatele curții sau în grădină, din câte am văzut multe morminte și ceva mai devreme. Nu mi-a trecut prin cap să le filmez. Ce frumos arată aceste grădini. Avem și un domn care plantează. Doamne, ce fel miroase! Acum îmi este și foame, dar aș mânca de toate. Salată, ce bine miroase. Adie și vântul. Paradis. Ce avem aici? Usturoi. Miroase usturoi. Știți că nu știu să vă spun denumire la toate legumele pe care le văd aici. Pur și simplu am rămas fără cuvinte. Era păcat să fi luat un scooter de acolo de la plajă. Ratam această porțiune. Totul pare făcut pe calculator. Acum trebuie să vă spun și cum funcționează acest loc din punct de vedere turistic. Ghidul a sunat pe domnul care a venit de acasă pentru a-și prezenta grădina, dar poți să vii pe cont propriu, fără să discuți cu nimeni, totul este liber, deschis. La cât de mare este această zonă, sigur o să găsești persoane care lucrează pământul în cazul în care vrei să vezi cum se procedează, sau poți să iei un ghid, nimic greșit în asta. Acum, din punctul meu de vedere, ideea este genială. Pe un câmp faci cultură, pentru că tot ce vedeți aici ajunge în restaurante, merge la piață, dar faci bani și de pe urma turiștilor, pentru că turiștii vin să vadă aceste locuri. Da, o idee genială, dar pentru asta trebuie ca oamenii să se unească, să se strângă într-un colectiv și să fie de acord cu acest lucru. O să faci bani din mai multe direcții muncind pământul, nimic mai mult. Pare simplu, dar nu este, pentru că atunci când trebuie să lucrezi cu oamenii, când trebuie să-i pui pe aceeași, să-i aduci pe aceeași lungime de undă, să știți că este greu, nu este simplu. Pentru că, după cum bine puteți observa, nu sunt garduri, nu sunt delimitări, nu există nimic. Fiecare om știe unde are porțiunea lui, bucățica lui de pământ pe care o cultivă și cam atât. Nu ai nevoie de garduri de 2 metri sau semne. Priviți cât de bine arată salata. Vă spuneam și mai devreme, nu se folosesc chimicale, totul este bio, totul este natural, făcut manual. Aici avem o doamnă care a adus pământ. Am să vă rog să distribuiți acest vlog, pentru că această porțiune ar trebui să ajungă la cât mai multe persoane. Poate o să le dea de gândit. Temă pentru acasă. Se poate și natural, pentru că sănătatea, să știți, trebuie pusă de fiecare dată pe primul loc. De jur împrejur avem casele oamenilor și suntem pe o insulă foarte mică, așa cum ați văzut ceva mai devreme. Haideți că n-am rezistat, sunt curios. Un domn mi-a făcut semn, a zis că pot să iau, pot să mănânc. Doamne ce bune! Gustul pe care nu l-am mai întâlnit de foarte mulți ani, vă spun sincer. Na. Chiar și în România cumpăr salată bio, dar nu este așa. Doamne ce bună e! Și este o frunză, nimic mai mult. Din păcate, foarte mulți dintre noi uităm gustul autentic al fructelor, al legumelor. Aici avem fasole verde. Este păcat ce ar merge o salată cu roșii, cu castraveți, cu ceapă, totul de aici. Păcat că ne îndepărtăm din ce în ce mai mult de ceea ce vedeți aici. Priviți ce frumusețe! Cam așa se cultivă orezul, dragi prieteni, cu siguranță știți, dar chiar și așa zic că merită să vă arăt aceste imagini. În noroi până la gât,
Domnul avea cizme lungi până la genunchi. Mai sunt turiști care au luat-o la pas, nu sunt singurul. Pe aici am venit ceva mai devreme, am venit cu un scooter. Erau foarte mulți buffalo, acum văd că văd că au dispărut. Bivol de apă scoși pe marginea drumului pentru ca turiștii să-și facă poze deasupra lor și să-i călărească. Nu mai sunt acum, din câte se pare. Și orezul este tot de apă. Nu știu dacă are rost să mai precizez. Haideți că i-am găsit. Aici avem unul micuț, ceva mai în față, văd unul mai mare. Acesta este mare, din păcate soarele în față. Trec pe lângă el să pot să-l filmez din față. Sper să nu se supere, pentru că are două coarne interesante, gigant pe vițel. O adevărată frumusețe. Acum sper să mă lase să trec, pentru că s-a blocat. De alta, da, pe partea asta nu am pe unde. Domnul îmi face semn că pot să trec. Mai știi ce se poate întâmpla? Prin câte locuri periculoase am fost să fiu aruncat de un bivol în lac. Thank you. Domnul își face reclamă, ne arată că putem face și noi poze. A trecut un grup de turiști pe biciclete și a sărit imediat pe animal. Ne-am întors pe cealaltă parte a insulei, Hoi An, un loc foarte frumos pentru poze. Avem multe terase, restaurante. Aș vrea să luăm o barcă, facem o plimbare și cu barca. Priviți aceste femei. Să știți că puteți face poze, contra cost, bineînțeles. De multe ori pare că sunt în China. Aici o să fie o piață de noapte. Cred că vom reveni, pentru că este prea devreme. Toate că oamenii ușor au început să amplaseze tarabele. Pizza vietnameză. Iar aici avem broscuțe. Pe partea aceasta avem haine, suveniruri până în capăt. Vedeți ce frumos au amenajat. Nu prea sunt oameni. Cred că este de vreme. Înțeleg că prețurile sunt mai mari aici. Masaj, dacă vreți. Prețurile sunt mai mari, dar localurile arată bine. Ești pe malul apei, ești în vacanță, nu ești ca mine. Dar de obicei când ești în vacanță, cheltui mai mult. Da, Doamne ferește, și ei sunt cu karaoke și sunt anumite persoane care nu au voce, nu au nicio treabă și pur și simplu te zgârie pe creier. Ca să trec pe partea cealaltă, a trebuit să merg până la podul de acolo. Acum nu știu ce să fac, sunt în dilemă, dacă să merg cu barca astăzi sau să merg mâine, pentru că aș vrea să fie și Andreea cu mine, nu aș lua o barcă singur. Văd că avem și acolo, în partea aceea, bivoli. Nu cred că o să-i prindă camera, sunt în depărtare. Aici copiii se joacă, doar că ea astăzi nu a fost cu mine, din câte ați observat, nu s-a simțit tocmai ok. Iar mâine se anunță ploi, mâine cred că plouă, vedem, nu cred că o să plouă toată ziua, așa că o să mergem mâine cu barca. Aș vrea să luăm o barcă de aici și să mergem până într-o altă zonă unde vom face un traseu cu acele bărci rotunde. Aș putea să iau un scooter de aici să merg până acolo, dar cred că e mai interesant și cu barca. Să iei barca de aici, să mergi până acolo, chiar dacă plătești mai mult, eu zic că merită. Partea aceea este plin de turiști. Sunt și acolo restaurante, dar nu atât de multe ca pe această parte. Priviți ce e aici, pe acest pod. Este plin. Toată lumea își face poze. Acest râu s-a umplut cu bărci. Dimineața nu era așa. Vă amintiți că zona era goală. Acum te calci în picioare. Și am impresia că ceva mai târziu o să fie și mai plin. Pe aici trec toate aceste bărci. Este o porțiune ceva mai ridicată a podului, dar nu atât de ridicată, pentru că oamenii trebuie să se aplece. Stau mai mult pe burtă. Parcă m-am teleportat în Veneția. La fel de multe persoane am văzut și acolo. Nu cred că are cum să nu-ți placă acest loc. Toată lumea stă pe scaunelele acestea micuțe, tipice Vietnamului. Podul japonez, aici era aproape liber, iar acum te calci în picioare. Cred că o să iau și eu ceva de băut, pentru că arată bine. Hello, may I have one of this? Yeah, okay. 20.000, are gheața acolo într-o cutie, merge. Pune ceva suc într-o sticlă de 2 litri, de Pepsi, nu muri. Am supraviețuit noi în China. Are și lime, 2 bucățele, 3, vedem ce o să iasă. Thank you. Thank you so much, bye bye. Hai să vedem.
Doamne, ce bun e! Chestia asta pe care a pus-o la urmă e coajă de lămâie cu zahăr, care este foarte, foarte bun. Excelent, aș putea spune. Când vine vorba de băuturi, sunt numărul 1 din punctul meu de vedere până acum, chiar și la capitolul cafea. Doamne, ce bun e! Acum nu știu cât de sănătos este, dar este răcoritor și foarte bun. Aici avem un domn care vinde cărnați. Să știți că 20.000 înseamnă undeva la 3 lei, 60 de cenți pe acolo. Tot 20.000 este și o bere, 3 lei o bere. În multe locuri berea în Vietnam este mai ieftină decât apa, dacă vă vine să credeți. Între timp s-a înserat, cam asta se întâmplă. Oamenii iau aceste bărci și se plimbă pe acest râu, pe acest canal. În jur de 200.000, din câte am văzut, pentru 2 persoane sau 175.000 pentru o persoană. Aprind aceste lampioane, dar nu sunt lampioane. Aprind aceste lumânări și le pun pe apă. Aici avem un grup de turiști care fac asta. Iau o lanternă, îi spun ei, și o pun în apă, cum vedeți acolo în depărtare. De fapt sunt tot lampioane, ei așa le numesc, lampioane mici din hârtie. Oamenii își fac poze, sunt făcute ca o floare. Ideea este simplă, le aprinzi și de obicei le lași să plutească în apă, folosindu-te de acest coșuleț și îți pui un fel de dorință pentru noroc, pentru sănătate. Se vând seara. Toată această zonă s-a umplut de persoane în vârstă care vând astfel de lucruri. Sunt și foarte multe persoane care lansează aceste lampioane de pe barcă, dar poți pur și simplu să te plimbi cu acele bărci. Este foarte frumos, mai ales să prinzi apusul. Din păcate, vremea nu a fost de partea noastră astăzi, dar cu siguranță o să facem asta. Mai avem o zi aici. O să filmăm, dacă nu o să intre în vlog, pentru că simt eu că ne-am lungit, să vedeți pe Instagram, așa că urmăriți-ne și acolo. Priviți ce frumos se vede. Acum trebuie să vă arăt și acest lucru. Aici miroase a plastic ars. Cam acesta este rezultatul. Este frumos văzut de la distanță, dar în realitate poluează. În apă ajunge și plastic care este adus de valuri către mal. Acolo ajung și aceste lampioane și pur și simplu arde și plasticul. Devine foarte toxic. Este frumos, dar da, doar văzut de la distanță. Așa, dacă ne uităm pe acest râu, da, este frumos, nimic de zis. Extraordinar, îmi place foarte, foarte mult. Acum, aceste lampioane, nu știu, să-mi lăsați voi părerile în comentarii, pentru că sunt foarte, foarte mulți turiști, abia mergi pe aici. Prin urmare, ajung și foarte multe lampioane în apă, sunt foarte multe persoane care vând. How much? 10.000, 20.000. Okay, I will speak with my wife. No, thank you. Același lucru. Voia 20.000, mi-am zis că plec, mi-a lăsat la 10.000. Jumătate de preț. Am vrut să vedeți și acest lucru pentru că merită. S-a format atâta mai coadă aici, fiți atenți. Coadă, wow! Ca să urci pe barcă, cu siguranță nu o să avem șanse să luăm barca în această seară. De aici cumperi biletele. Bine, acum nu știu de ce faci coada aici, pentru că poți să cumperi din partea cealaltă de la intrare. Eu vreau să să închei acest vlog aici. Ia priviți, te calci în picioare. Mai e o doamnă cu un scooter pe aici. Am ajuns în mijlocul podului. Toată lumea își face poze, filmează. Este demențial. Trebuie să fii aici ca să înțelegi cu adevărat. Arată mai bine ca în Veneția. Adică îmi place mai mult. Nu exagerez. Da, cam atât. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte, foarte mult să creez conținut în continuare. Lăsați-vă părerile într-un mod civilizat în comentarii și ne vedem data viitoare tot de aici din Vietnam într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!